O femeie în vârstă de 36 de ani este anchetată de către jandarmii Brigăzii Teritoriale Autonome din Toulouse după ce aceasta și-a agresat fizic soțul. În timpul unei dispute conjugale, ea i-ar fi smuls soțului său o parte din organul genital, precum și o bucată din ureche. Este o leziune pe cât de rară, pe atât de dureroasă. Bărbatul în vârstă de 45 de ani a fost preluat de serviciile de urgență, deoarece o parte din organul său genital ar fi fost parțial smulsă. La două zile după această agresiune, soția sa, în vârstă de 36 de ani, a fost arestată și plasată în custodia poliției, scrie la depeche.fr. Faptele ar fi avut loc puțin după miezul nopții într-un oraș din Franța, dintr-un motiv care nu a fost încă stabilit. O ceartă a izbucnit între femeie și soțul ei, care se aflau sub influența băuturilor alcoolice. Au fost violenți verbal și apoi fizic. În timpul altercației, suspecta ar fi apucat organul genital al soțului ei și ar fi tras foarte tare. Nu se știe dacă a folosit mâinile sau un obiect ascuțit. Gestul ei a fost suficient de brutal încât a reușit să smulgă o mare parte din pielea organului genital al bărbatului. Când au intervenit serviciile de urgență, rănitul era conștient, dar părea să sufere cumplit. Femeia a fost ulterior arestată de poliția locală, iar soțul a fost de asemenea arestat după ce a primit îngrijiri medicale pentru rănile sale. Iar agresoarea este acum acuzată de agresiune agravată, în timp ce soțul se confruntă cu propriile acuzații de agresiune asupra soției. Relatează la depeche.ro.